Ziua, bine ați venit la conferința de presă a filialei Vâlcea Partidului Național Liberal. Au trecut sărbătorile, reluăm ciclul de conferințe de presă în care un parlamentar alături de candidații noștri pentru funcția de primar vor susține în fiecare săptămână conferințe de presă în legătură cu activitatea pe care o desfășurăm atât politică cât și administrativă în județul Vâlcea. Astăzi avem doi colegi, primari în funcție, cu rezultate deosebite în activitatea administrativă și sper eu că anul ăsta cu rezultate bune și în activitatea politică, pentru că anul acesta este un an bogat în evenimente electorale. Toată lumea știe că anul acesta vor avea loc toate alegerile europarlamentare, alegerile locale, alegerile parlamentare și prezidențiale. O să invit mai întâi colegii mei primari, pe domnul Gângu, primarul localității Bujoreni, și pe domnul Daniel Paraschiv, primarul localității Frâncești, să își prezinte proiectele cu care se vor angaja anul acesta în fața electoratului pentru a recâștiga mandatele de primari din localitățile pe care le conduc. Vreau să subliniez faptul că amândoi, cei doi primari, sunt primari care au venit la conducerea localităților după o lungă perioadă de conducere PSD-istă, au găsit localitățile aproape cum erau ele în anul 1990, au avut proiecte foarte importante de dezvoltare nu numai a infrastructurii în localitățile respective și într-un timp foarte scurt au reușit să aducă fonduri extraordinar de mari în localitățile respective și să schimbe definitiv fața acestor localități. Evident că mai bine decât mine, domnii primari pot prezenta care sunt proiectele pentru localitățile pe care le conduc și tocmai de acest motiv îl invit mai întâi pe domnul primar Gângu să vi se adreseze. Domnule primar, vă rog. Mulțumesc, domnule președinte. Bună ziua! Mulțumesc de invitație. Credeți-mă că am și eu emoții, ca probabil fiecare dintre colegii mei primari care vin în fața dumneavoastră pentru a-și prezenta până la urmă un raport al activității dumnealor și modul de implicare în administrația publică, așa cum înțelegem să o facem prin lozinca acestui partid, prin noi înșine. Pot să vă spun că anul acesta voi împlini 7 ani de când sunt în mandat de primar. Cu cinste și onoare duc această funcție mai departe, în numele și pentru cetățenii Comunei Bujoreni și pentru că trebuia să vin în fața dumneavoastră ca un raport, astăzi am făcut așa o mică socoteală și pot spune că până astăzi, pentru Comuna Bujoreni, în cei 7 ani de mandat, am implementat și pus în diverse stadii 29 de proiecte. 29 de proiecte care aduc și au adus în Comuna Bujoreni sute de miliarde de lei, în marea majoritate fonduri europene. Pentru că timp de mai bine de 30 de ani, în Comuna Bujoreni, așa cum știți și dumneavoastră și știu mulți dintre colegii și concetățenii mei, nu au existat proiecte care ar fi trebuit să schimbe fața acestei localități și toate aceste proiecte, aducând până la urmă prin supărarea care o aduce în modul de implementare, pentru că niciodată nu reușești să pui un proiect așa peste noapte, de fiecare dată trebuie implementat și durata lor este destul de mare și aduce anumite neajunsuri, în sensul în care intervenind la rețele, acolo sunt supărări de moment, dar cu ajutorul și înțelegerea concetățenilor
toate aceste lucruri le ducem și le implementăm mai departe. Am început din martie 2017 cu primele proiecte pe PNDL. Și deși înainte eram vedete ale televiziunilor naționale și ale dumneavoastră, în modul în care școlile și grădinițele din Comuna Bujoreni nu aveau niciun fel de confort al educației și prezentărilor, nu vă spunem, situația era degradantă, toalete în fundul curții, așa cum se știau. Deci, începând cu anul 2017, am început primele proiecte în martie 2017 să punem primele proiecte pe PNDL și am trecut la modernizarea celor două școli, școala gimnazială Gura Văii și școala primară Olteni. Primele grădinițe pe care le-am pus în proiectele de PNDL, primul proiect de racord la rețeaua de canalizare a cetățenilor din satele Olteni, Bujoreni și Malul Alb și dispensarul de la Bogdănești. Sunt primele proiecte cu care am început. Fiecare dintre ele au adus un plus de confort și bunăstare, până la urmă, cetățenilor care au reușit să-și țină copiii mai aproape de comunitate și să nu mai meargă în municipiu, deoarece de cele mai multe ori municipiul a arăta și avea alte condiții. Vă invit, ca de fiecare dată și-am mai prezentat, școlile din Bujoreni, cred că sunt dintre cele mai frumoase, zic eu, din județ. Am colegi care îmi spun, care le vizitează, colegi primari și care spun că sunt școli care arată foarte bine și la nivel național. Da, avem în acest moment un grad de digitalizare de 100% în aceste școli. Toate au de la sistem de acces, sistem de supraveghere, fiecare sală de clasă are propriul rută și serviciu de internet, toate au internet de mare viteză, și un alt proiect pe care l-am implementat imediat după aceste proiecte de PNDL au fost cele de Wi-Fi de proiect european, în care avem cel mai mare număr de puncte de internet din România, 37 finanțate doar din acest grant. Și acea pandemie pe noi ne-a prins și ne-a ajutat foarte mult, pentru că am putut să avem o conectivitate în toată localitatea și am făcut prima rețea de internet radio în toată comuna cu bandă garantată. În acest moment, comuna are, pe lângă sistemul de supraveghere care a putut să fie conectat cu 65 de camere conectat la serviciul de internet și internet radio din localitate, asigurăm și 37 de puncte de internet gratuit pentru trafic oricărui cetățean și oricărui turist, pe lângă faptul că noi, în comună, avem și cel mai mare obiectiv turistic al județului, spunem noi, Muzeul Satului Tradițional Vâlcea. Și atunci, acolo, normal, turiștii pot beneficia și pot vedea toate aceste dotări ale noastre. După aceste proiecte pe PNDL și cele pe fonduri pe care le-am pus, au urmat proiectele pe dotări, pentru că am găsit o comună care nu avea nici măcar un utilaj. Și găseam așa zisele contracte care făceau dezăpeziri, curățiri și așa mai departe de diverse. Și am trecut la dotările noastre. În acest moment avem propriile utilaje, 2 unimoguri, tractor, buzo-excavator și multe alte utilaje pe care le avem ale comunei. Nu mai plătim decât de servenții de pe ele și în acest fel asigurăm servicii în toată comunitatea în regim propriu. Așa cum știți, suntem parteneri cu 2 dintre proiectele destul de mari ca și valori, împreună cu municipiul Râmnicu Vâlcea și cu localitățile aflate pe aceste circuite turistice și unde avem ca și parte a comunei un număr foarte mare de stații inteligente. Cred că suntem una dintre localitățile care, pe lângă municipiul Râmnicu Vâlcea, avem cel mai mare număr de stații inteligente pe care le vom avea în localitate, 23 de stații, așa cum vedeți și în municipiu. Vom avea un număr mare de microbuze pentru că avem deja aprobat 3 dintre traseele care vor apărea în acest proiect cu circuitele turistice. Vom avea 3 trasee distincte de traseul care leagă Călimănești, adică vom avea unul dintre trasee
limită muierească, limită administrativă muierească, și sunt convins că și cei de la Muiereasca probabil vor adera în timp și atunci vom putea să avem circuitul extins și în localitatea Muiereasca, dar până atunci, în aceste proiecte pe care le avem finanțate, noi ne ducem până la Șarostea, este ultimul punct unde vom avea stație de încărcare a pasagerilor. Avem circuit către Bogdănești și circuit Bujoreni-Malul Alb. Toate acestea sunt circuite distincte de transport, care vor lega municipiul Râmnicu Vâlcea de zonele cele mai importante din comuna Bujoreni. Pot să vă spun multe dintre proiecte. Proiectul care a fost poate cel mai de suflet și cel mai important, pe care, cu ajutorul conducerii PNL și al domnului președinte, despre care am aflat cel mai târziu. Comuna Bujoreni avea o concesiune și are această concesiune de distribuție a rețelei de gaze, care, așa cum am spus și în alte dăți, reprezintă un secret de stat. N-am înțeles niciodată de ce Comuna Bujoreni a prezentat un secret, dar este acest contract. Oricare dintre noastre îl veți solicita date despre contractul de concesiune al gazelor naturale la Bujoreni, nu o să vă dea nimeni niciun fel de informații. Cum nici eu, deși scosesem de 3 ori la licitație acest serviciu, nu se înscria nimeni și nu îmi comunica nimeni. Și în 2020 am reușit să aflu această informație și din acel moment am pornit toate aceste demersuri și avem depus împreună cu Călimănești cel mai mare proiect finanțat pe POIN, ulterior trecând spre finanțare pe Angel Salini, de peste 620 de miliarde de lei. Un proiect prin care Comuna Bujoreni va beneficia de aproape 30 de rețea nouă de gaze și 1629 de branșamente. Toate se vor executa cu titlu gratuit fiecărui beneficiar. Divergențe au mai existat, așa cum știți, și cu operatorii de gaz, dar toate lucrurile se vor finaliza în acest an. Contractul este semnat de anul trecut. Chiar zilele trecute am avut discuție, o întâlnire cu constructorii care m-au asigurat că începând cu luna martie vor fi mai multe echipe în această primăvară care vor implementa acest proiect, întrucât el trebuie deja să meargă și să fie finalizat. În această vară el trebuie să fie finalizat, deoarece pornim următorul proiect și o mare finanțare pe care o avem de 20 de milioane de lei pe modernizarea drumurilor de interes local din Comuna Bujoreni. Tot acest proiect, care este de 20 de milioane, nu poate să înceapă până când noi nu vom avea toate utilitățile trase pe fiecare dintre străzile pe care noi în acest moment le vom avea în lucru. Avem o mare supărare și dezamăgire, așa cum știți. Acum 2 ani, nu știm cum să spunem sau cine a hotărât, Comuna Bujoreni, care deși are peste 5.000 de locuitori, de pe 5.305, așa cum spune recensământul din 2021, peste 6.500, așa cum reies din registrele agricole ale comunei, a fost exclusă din POIM-ul Apavil. Nu am înțeles pe ce criterii. De fiecare dată am considerat și noi credem că nu puteam să fim excluși atunci când se încheiaseră depunerile pe Angel Salini și care au făcut un mare rău localității, întrucât ne-am trezit cu aceste drumuri pe care noi le pusesem deja pe Angel Salini să le reorganizăm ca și orientare, întrucât nu mai îndeplineam condiția ca pe aceste drumuri să existe apă și canal. Îmi cer scuze, intervin puțin că e subiectul de așa natură. Păi și ați pierdut ceva că v-au scos din POIM, că POIM-ul e mort, a murit de vreo 5-6 ori. Adică nu înțeleg de ce vă orientați către Angel Salini, că tot să semnează săptămânal contract. Pe apă și canal Angel Salini nu se mai pot depune cereri. Depunerea a fost o singură dată. După ce v-au exclus după 2020? Nu, atunci se încheiese, și ne-au comunicat în decembrie, după ce se încheiase sesiunea de depuneri. În acest moment nu se mai pot face depuneri noi. Încercăm și lucrăm pentru a pregăti pe extinderi de rețele să depunem pe AFM. Dar vă dați seama că orice depunere pe care o facem acum va fi de durată.
Nu se mai poate implementa Dacă imediat. concret n-ați pierdut nimic, capabil, incompetent și incapabil să ducă proiectul. Așa că n-ați pierdut nimic, ați câștigat. Aveți alte oportunități, poate. Păi nu, ca să am rămas agățați în continuare de acest point, doar cu niște sectoare scurte, pentru a ne împiedica să putem avea avize pentru altfel de proiecte. Așa cum am mai făcut o comunicare. Haideți să personificăm puțin. Am rămas agățați, cine v-a lăsat agățați sau cine v-a agățat? Păi, comunicarea a fost doar din partea Apabil, n-am primit niciodată pe ce criterii am fost excluși cu toate cele 4 sate care urmau după primărie spre Călănești. Ați încercat vreo discuție cu directorul Apabil, cu domnul Florescu? Da, ne-au spus că au fost alegerile celor care fac consultanțe și Peptis, nu știu. adică. Nu, toți spuneau Jasper, că nu mai știu cine, nu știu. Pentru că niciodată, așa cum ați văzut, informarea n-a fost niciodată atât de transparentă. Și cineva, de undeva, ce să zic, dacă Comuna Bujoreni, care are 7 sate și peste 6.000 de locuitori, nu se încadra în acele criterii, mă îndoiesc că alte localități care câte 2-3 au aceleași număr de cetățeni, au putut să rămână mai departe. Da, nu este alegerea noastră. Așa cum știți, nu sunt o persoană prea iubită de către conducerea județului, așa că ne putem aștepta. Da, deci n-ați încercat cu colegul dumneavoastră Robert Shell, care conduce Adiafa. Totuși, Adiapa este doar beneficiarul acestui Exact. lucru, nu este aplicantul și solicitantul acestei finanțări. Și așa cum ați văzut și din ce vedem și noi pe media, că nu știm altceva, POIM-ul, așa cum se vorbea, era făcut doar pentru a se acoperi niște lucruri mai vechi și nici de cum dezvoltarea altor noi. Și atunci, datorită acestei legi care interzice dubla finanțare, n-am avut posibilitate, fiind introdus în acel proiect, să accesăm și să depunem spre finanțare orice alt proiect de apă și canal, întrucât eram cuprinși în acest proiect pe care l-avea depus Apabil la nivel regional. Și asta ne-a oprit pe noi să facem orice altă procedură de finanțare. Vă răspund sigur pentru orice. Încercăm mai departe să facem și am depus un proiect și din tot ce vedem din clarificări credem că stăm foarte bine. Avem un proiect de aproape 2 milioane de euro de modernizare, continuare și modernizare de drumuri de interes local. Așa cum vă spuneam, sunt 29 de proiecte, pot să vă vorbesc despre multe dintre ele. Credem că Comuna Bujoreni este pe un drum bun și în mod sigur, indiferent câți prieteni putem sau nu avea în ghilimele, nu se vor putea opri lucrurile de la Bujoreni. Ca să nu vă fățim, poate lămuriți și subiectul cu PEU, cu PSD-ști, mă rog, care spun că ați mințit, că în discuția cu Mircea Guto a fost o vrăjeală. Nu este adevărat și dumneavoastră, colegi de dumneavoastră ne-au văzut. Este normal să avem comunicare între noi, cei care conducem vremelnic aceste OAT-uri, aceste instituții publice, pentru că înainte de toate, înainte de politică, noi trebuie să ne facem treaba. Și da, am avut o discuție cu domnul primarul Mircea Guto, pentru că avem niște probleme de transport, în sensul în care și fiecare dintre dumneavoastră, trecând pe TN7, ați stat de multe ori în niște cozi infernale la Bujoreni, și pentru că noi avem 2 hotărâri de Consiliu, și noi și municipiul Râmnicu Vâlcea, de extinderea transportului la 4 benzi, de introducerea într-un proiect pe care doar municipiul Râmnicu Vâlcea îl poate face, proiectul acela este deja realizat din informațiile noastre, din discuțiile care le-am mai avut la municipiu. Discuția mea cu domnul primar a fost ca și rugăminte să depunem cât mai repede pe ADR, adică dânsii, de fapt, în parteneriat cu noi, pentru că noi mai avem încă, așa cum vă spuneam mai devreme, un alt proiect în care suntem doar noi și municipiul Râmnicu Vâlcea, în care avem aceste stații inteligente pentru transport local, microbuze și traseul care îl avem. În același fel ne-am dorit să continuăm și cu acest proiect de transport, pentru că trebuie modernizat și făcut un acces mult mai facil. Dar posibilitatea de finanțare o poate face doar municipiul prin ADR-uri. Nu o pot face comunele. Dar primul pas, spuneați, menționați acolo, că e săptămâna viitoare, vă întâlniți, s-a trecut săptămâna. A murit primul pas sau l-ați făcut? Nu a murit în niciun caz, asta a fost și discuția, să ne vedem. Am văzut că unele persoane
au atacat un lucru despre care doar am relatat, pentru că am început prea repede încrâncenarea politică. Aștept ca în acest moment, ca în aceste săptămâni și săptămâna viitoare să fie finalizate bugetele fiecărei localități, să treacă această perioadă așa de tumult și după buget, așezându-se lucrurile și deja știind fiecare cum avem posibilitățile de investiție, să putem continua discuțiile pentru partea de finanțări. Cum vor continua discuțiile? Îmi cer scuze, chiar nu mai intervin. Îi dați bip, îl sunați dumneavoastră, vă sună ies. Nu, să știți că eu Cine va niciodată... avea inițiativa? Să știți că niciodată nu m-a deranjat. Eu de fiecare dată m-am dus la domnul primar și am avut domnul primar Budău și am avut discuții punctuale și aplicate despre fiecare problemă cu care cele două UAT-uri ar avea nevoie ca sprijin reciproc. Și să știți că, în general, eu m-am dus acolo, că n-am nicio problemă și nu sunt o persoană așa orgolioasă sau, nu știu, cad din galone, așa cum se spune, că dacă mă deplasez și merg să discut cu domnul primar. Da. Domnule primar, care este gradul de încasare al impozitelor, taxelor și amenzilor la nivel local? Da, dumneavoastră probabil că aveți ca și idee și a fost de multe ori una dintre durerile, până la urmă, ale mele, ca și administrator vremelnic al acestei urbe. Avem o comunitate unde ne este foarte greu să putem să încasăm aceste impozite și taxe. Moștenim aceste lucruri, ne ducem undeva spre 70% și din partea dumnealor. Am făcut foarte multe diligențe și dosare prin care am putut la persoanele aflate în dificultate și care nu puteau să-și plătească multe dintre datoriile către comunitate și am putut, cu ajutorul instanțelor, să transformăm munca în folosul comunității și parte dintre dumnealor, cei care sunt mai serioși și mai doritori să-și reia o viață normală, pentru că orice datorie care rămâne nu înseamnă că cineva o șterge vreodată și își vedeau de multe ori afectate modul în care puteau să-și ia diverse finanțări sau puteau să fie ajutați, pentru că acolo când ai datorii deja nu mai poți fi ajutat. Și în felul acesta... 70% da, din comunitate, da. locuitorii comunii bujoreni și-au plătit impozitele. Da, sigur. Și acea categorie la care ne referim, cam în ce procent? Peste 30%, așa cum vă spuneam. De fiecare dată strângem. Da. De ce vă spuneam? Pentru că am avut familii care au avut și peste 1 miliard amenzi. Sume foarte mari. Nu e ușor, după ce ai prins cu astfel de lucruri, și să reușești să aduci la zi. Este foarte complicat, să știți. Dar nici nu poți să iei niște acțiuni foarte drastice, pentru că ești în imposibilitate. Nu poți să execuți casa, este locuința de domiciliu și atunci trebuie să te îndrepți asupra surselor de venit, care la dânsii nu sunt. Deci am reușit prin aceste dosare de muncă în folosul comunității cel mai mult să reducem parte dintre aceste lucruri și folosindu-ne de cetățenii care cu adevărat și-au dorit să ne ajute în comunitate, să ne facem lucrările din regie proprie. Și așa reușim să ținem o comună mai curată prin salubrizare, așa am reușit să ne facem ceea ce înainte de ani de zile eram vedete, tot DN-ul era blocat de acele inundații la orice ploaie. Probabil ați observat în acești ani, lucrurile acestea nu mai există. Indiferent cât de puternic a plouat, cât de, nu știu, debite au fost foarte mari, pentru că am reușit să refacem cât mai multe dintre canalele care duc către râul Olt și să corectăm aceste lucruri pe care le-am făcut doar cu oamenii și cu utilajele noastre. Domnule primar, sunteți a treia comună bogată din Vâlcea. Din păcate, în schimb, aveți o hemoragie financiară de vreo 200 de miliarde lunar. Cum veți scăpa de ea și care va fi soluția rodată, care vă trage oricum în jos și nu puteți merge mai departe, pentru că pierdeți 200 de miliarde lunar. Cea mai mare problemă pe care eu până în acest moment n-am putut-o rezolva este cea a stațiunii pomicole, cea care prin acea hotărâre de Comisie Județeană din 2005 a fost trecută din domeniul public al statului în domeniul privat al statului
și în acea hotărâre scrie va fi pusă la dispoziția Comisiei Locale de Fond Funciar. Acest lucru nu s-a întâmplat niciodată, deci a rămas doar acea hotărâre. Cu acea hotărâre, toți acei proprietari care erau validați au acționat în judecată Comisia Locală, punând acea hotărâre a Comisiei Județene. Statul român, ulterior, a inventariat acea stațiune și a transferat-o către Universitatea din Craiova. Nici până în acest moment n-am putut reglementa această situație. Comisia Locală, de drept UAT-ul, Comuna Bujoreni, este bun de plată prin toate aceste hotărâri la care avem inclusiv scuantumuri de 1500 de lei pe zi, ca să înțelegeți valoarea. 1500 până când noi vom pune definitiv în proprietate pe aceste persoane. Aici va trebui, doar printr-o schimbare legislativă trebuie rezolvată această situație, întrucât trebuie reîntors de la Universitatea din Craiova, căruia a fost capitalizată cu acest teren. Hotărâri judecătorești au luat parte din teren, inclusiv de sub blocul cercetărilor de acolo, și este dată către foști proprietari, dar anumite hotărâri au putut să fie puse prin dispozitiv, au fost stabilite cu expertiză, deci s-au pus în aplicare imediată, alți proprietari au doar acest quantum de despăgubiri. Este o mare problemă. Povesteați un fapt interesant, că acest contract de concesiune pentru rețeaua de gaze a fost declarat secret. Da, asta e informația mea. Vreau Nu am să primit vă întreb, niciodată în ce informații. perioadă și ce autoritate? Asta măcar cred că se poate spune. Ce autoritate l-a declarat secret și în ce perioadă, ca să știm și noi cine a făcut treaba asta? Nu știu să vă răspund pentru că n-am multe informații. Pot să vă spun că acest contract de concesiune a fost dat odată cu rețeaua care a fost dusă către Călimănești și imediat după Călimănești a fost dată această concesiune, acordată această concesiune aceluiași distribuitor. Așa. Rețeaua ar fi fost a Consiliului Județean și informația mea a fost cu acordul Consiliului Județean. Cu acordul, dar ce instituție i-a dat caracterul secret? Statul român, ca caracterul, numai Guvernul României poate să-l acorde. Okay. Și doar Guvernul României poate ridica caracterul secret. De asta nu am putut să am niciun fel de informații și de fiecare dată când solicitam spuneam, nu sunteți parte, mi se spunea, nu sunteți parte în contract, nu puteți să primiți informații. În acest sens nu știam și am cheltuit niște bani tocmai pentru a face acele, scoteam de la licitație distribuția și nu înțelegeam de ce cumpărau diverse societăți autorizate aceste caiete de sarcini, dar nu depuneau niciun fel de ofertă. Probabil ajungeau la ANRE, acolo se știa informația și spunea nu vă chinuiți, nu vă duceți. Pentru asta Comuna Bujoreni va pierde parte din acea redevență. Pentru că nefiind parte în acest contract, noi nu vom încasa niciodată redevență din această rețea, din distribuirea gazelor naturale. Doar statul român, prin contractul de privatizare pe care îl are cu acel operator. Incredibil. Dar, deci nici măcar numele operatorului nu știu. Ba da, știm. Operatorul știm pentru că este Distrigaz România. Sigur. De asta și avem multe probleme, pentru că ne-a fost destul de greu să putem implementa proiectul pentru care avem finanțare, pentru că a fost un pic așa. Ați că este un proiect împreună cu Râmnicu pentru 4 benzi pe DN7? Da. Da. Ce stadiu se află sau? Proiectul este realizat deja de municipiul Râmnicu Vâlcea. Avem două hotărâri de Consiliu al municipiului și al Comunei Bujoreni, în care, ca și temă de proiectare, s-a luat în discuție posibilitatea transportului pe 4 benzi până la limita teritorială a Călimăneștiului. Proiectul efectiv eu încă nu l-am văzut, nu l-am primit, pentru că este realizat de municipiul Râmnicu Vâlcea și una dintre teme era și luarea în calcul a unui giratoriu care să fluidizeze traficul și să asigure un trafic cât mai bun cu zona industrială a Comunei Bujoreni, respectiv zona abator de la intrare, limita teritorială a municipiului Râmnicu Vâlcea și Comuna Bujoreni. Pentru că spațiul evident geografic nu permite. Dar ne puteți descrie puțin traseul? Da, traseul ar urma DN7. Traseul urmează DN7. Pe actuala Da. Cu expropriere pentru arteră.
Nu s-a luat în calcul nimic dintre exproprieri, s-a luat în calcul posibilitatea dacă se poate la 4 benzi sau dacă se poate genul drumului expres o bandă și jumătate, adică posibilitate pe care proiectantul ar spune după ce face analiza tehnică a drumului și posibilităților pe care le vor aduce mai departe către... Întrebarea e simplă. Cu sau fără expropriere? Nu s-a luat propunerea de expropriere o poate face doar în urma studiului de fezabilitate pe care îl face proiectantul și îl aduce la cunoștință. Consiliile locale și îl însușesc sau nu aceste posibilități. Vă stau la dispoziție dacă nu mai sunt întrebări, vă mulțumesc și vă așteptăm la Bujoreni să vă arătăm lucrurile așa cum sunt de fiecare dată și cât mai transparent. Mulțumesc, o zi frumoasă! Da, mulțumim domnului primar Gângu. Ați văzut că la Bujoreni lucrurile sunt interesante, se mișcă, sunt foarte multe proiecte în derulare, dar și proiecte pentru viitor, cu care domnul primar Gângu se va prezenta în fața cetățenilor în luna iunie pentru a cere un nou mandat pentru funcția de primar din partea Partidului Național Liberal. Subliniez faptul că domnul Gângu este desemnat candidatul nostru pentru funcția de primar al... O să, la sfârșit, după ce o să vorbească și domnul primar Paraschiv, o să vorbesc și eu despre câteva lucruri importante în județul Vâlcea și o să răspund tuturor curiozităților dumneavoastră. Domnule primar, vă rog. Domnul președinte. Salut mâinile și bună ziua încă o dată. Numele meu este Daniel, primarul Comunei Frâncești. Primar în funcție din anul 2016. Într-o localitate socotită a treia ca număr de locuitori din județ, o localitate destul de întinsă, o localitate cu obiective turistice, 2 mănăstiri, o localitate cu un aer foarte curat care se apropie de aerul din Băile Govora, o localitate care, din păcate, încă nu arată așa cum ar fi trebuit să arate de foarte mulți ani. Și la capitolul investiții, aș vrea să vă spun că am început în anul 2017 cu depunere de proiecte pe PNDL și prin CNI și am modernizat ceea ce am considerat foarte important, adică învățământul și sănătatea. Și atunci am modernizat școala din centru, o școală cu aproximativ 1000 de metri pătrați suprafață. Am modernizat dispensarul din localitate care arăta, nu știu dacă cineva și-a fi putut închipui că acolo funcționează un dispensar. Toate clădirile publice din localitate în 2016 aveau toaleta în fundul curții, inclusiv primăria veche. Nu exista nicio clădire cu un grup sanitar în incintă. Și atunci am considerat că este foarte important ca acei copii care învață în aceste școli și grădinițe să aibă grupurile sanitare în incintă. Sunt copii mici, copiii știți cum sunt, mai ies dezbrăcați, iar nu mai ieși. Era foarte... Suntem totuși 2024. Și am început cu școala din centru, v-am zis, și cu dispensarul. După care am început să modernizăm rețeaua de străzi. Anul acesta vom pregăti pentru modernizare al 37-lea drum de interes local din localitate. Până acum am reușit să asfaltăm undeva la vreo 35 de kilometri, 36 de kilometri de drumuri. S-a reușit să se finalizeze lucrarea de alimentare parțială cu apă în 7 sate în anul 2018, urmând ca într-un viitor foarte apropiat să introducem acea rețea de apă și în ultimele 2 sate plus ulițele care au rămas fără acea rețea de apă. Așa cum spunea și colegul, acel poim ne-a tras foarte mult în jos în sensul că toate localitățile care au fost prinse în acel poim nu au avut
voie să depună nicio solicitare de finanțare pe niciun program fără acordul APAVIL-ului. Iar APAVIL-ul nu a vrut să dea acord niciunei localități, să-și dea acordul pentru nicio localitate ca să depună o solicitare de finanțare pe un alt program. Noi am fost mai norocoși față de cei de la Bujoreni, fiindcă ne-au scos din acel coin cu partea de canalizare înainte de a se finaliza depunerea proiectului pe Angel Saligny. Și am reușit să depunem acel proiect de canalizare pe Angel Saligny, lucrare care în momentul de față este în derulare, se lucrează deja pe două fronturi, de luni încolo se va deschide și al treilea front pentru introducerea rețelei de canalizare. Referitor la PNRR, vreau să vă spun că până în momentul de față avem contracte semnate undeva, cred că la 1,5 milion de euro, poate chiar mai bine, și așteptăm confirmarea pentru parcul de panouri fotovoltaice, unde am depus documentația necesară, solicitarea de finanțare. Eu zic că o să prindem acea finanțare. Am finalizat licitația pentru modernizarea două grădinițe prin PNRR și a postului de poliție. S-a terminat licitația la cele 3 obiective. În curând vor începe efectiv lucrările și vreau să vă spun că în afară de fondurile europene prin PNRR, care din punctul meu de vedere a fost negociat foarte prost, fiindcă a dat posibilitatea de a cosmetiza o clădire la exterior, iar înăuntru să rămână, cum să vă spun, poate cu pământ pe jos, să zic așa. Exagerez să zic puțin. Și atunci a trebuit să venim cu partea de cofinanțare. Pe partea de clădiri avem o cofinanțare de vreo 2.500.000 de lei. 25 de miliarde bani pe care noi trebuie să-i punem pentru a aduce acele clădiri, exact cum am reușit cu Căminul Cultural din satul Mănăilești, o clădire foarte frumoasă, tot așa de vreo 900 de metri pătrați, care pot să vă spun că arată impecabil în momentul de față. Așteptăm să luăm autorizația ISU, să putem să o introducem în circuit, să folosim acea clădire și oamenii să se bucure de aceste investiții. Mai avem de modernizat două școli. Școala Mănăire și școala de Zdrobiți. Amândoi sunt la CNI în etapa a doua. Așteptăm să intrăm în Comisia Tehnico-Economică, cu cel puțin o clădire clar. Vom trece 100%, poate reușim și cu a doua clădire și dacă finalizăm aceste două lucrări, toate clădirile publice din localitate vor fi modernizate. Mă refer la clădirile funcționale. Fiindcă mai avem și acele grădinițe și școli care au fost dezafectate datorită scăderii numărului de copii. Tot la capitolul învățământ, toate sălile de clasă din localitate sunt dotate cu tablet smart, iar copiii lucrează pe tabletă. Fiecare elev are tabletă. Există servicii de internet de mare viteză în aceste școli. Ce să vă spun? Tot pe Angel Saligny am depus acel proiect de alimentare, de introducere a gazelor naturale. Așa cum spunea și colegul, am aflat că există operator în localitate, serviciul este concesionat. Din cauza conductei de gaz care alimentează Avicarvirul, conductă introdusă pe timpul Ceaușescu, am întrebat foștii primarii care au fost și înainte de Revoluție, nimeni nu-și aduce aminte ca cineva să fi cerut acordul primăriei sau acordul AT-ului pentru a concesiona acel serviciu. Ne-am trezit acum pe Angel Saligny când am primit clarificare să luăm acordul distigazului, că de fapt să le cerem permisiunea ca noi să introducem rețeaua să extindem, să zic așa, rețeaua de gaz, după care să le predăm lor. Adică sunt, nu știu, cel puțin mie mi s-a părut o chestie puțin tel deplasată. Dar mergem înainte. Suntem în faza de actualizare a SF-ului ca să putem să-l încărcăm pe site. SF-ul a fost făcut în anul 2020 pentru alimentarea cu gaz a localității. Îl vom actualiza și vom depune, am așteptat ca să aprobăm bugetul. Astăzi s-a aprobat bugetul pe anul 2024 ca să ne putem permite achiziția actualizării acelui SF.
Și cu acesta eu zic că încet, încet localitatea intră pe făgașul cel bun și intră în rândul lumii, să zic eu așa. Mi-aș fi dorit, sincer vă spun, mi-aș fi dorit să pot să realizez mai multe lucruri. Și sper că pe viitor să putem să accesăm cât mai multe finanțări. Sala de sport este finalizată în proporție de 85%. În martie se vor relua lucrările. Și eu sper ca până în luna mai să se finalizeze. Lucrările la stadionul din centru sunt undeva la 40%. La fel, în martie se vor relua lucrările și din discuțiile purtate cu constructorul sunt șanse să finalizăm lucrarea anul acesta. Iar ca și lucrări propuse pentru acest an, avem amenajarea parcului de vis-a-vis de primărie. Vrem să facem un parc acolo în centru, să putem să schimbăm puțin aspectul. Odată cu construirea primăriei noi, pe care am început-o în 2017, am finalizat-o în 2019 pe buget local. Primăria veche am donat-o de fapt muzeului asta din Sibiu și dumnealor vor monta acolo și vor cununii civile cu titulatura Primăria Comunei Frâncești, fiindcă era o clădire care avea cam 100 de ani. În locul fostei primării, anul acesta vrem să amenajăm o parcare, fiindcă am demolat și a rămas terenul puțin să zic, ca un maidan și se va face acea parcare. Vom continua lucrările de asfaltare și de ulițele unde nu avem introdusă rețeaua de apă, unde punem și asfaltul, introducem și conducta de apă. Acolo vom face acele extinderi, că dacă sunt după Apavil, eu vă spun că Apavilul nu o să facă nimic. Și dacă nu ne țineau captiv, am zis în acel poim, noi aveam, cel puțin la Frâncești, aveam apa și canalul finalizate până în momentul de față, începând cu anul 2017. Fiindcă și pe PNDL2, alimentările cu apă și canal au fost lucrări prioritare. Depuneam și, până la urmă, și pe buget local. Câte un kilometru, doi, câte un kilometru, doi și tot am fi finalizat aceste utilități. Este de neconceput ca în 2024 să n-ai apă și cel puțin apă și canal pe o stradă, să zic așa. Așa idei noi avem multe și proiecte. Am enumerat câteva proiecte care au sursă de finanțare. Fiindcă dacă ne apucăm să expunem toate proiectele care noi le avem sau le facem, mă rog, fără a avea sursă de finanțare, eu nu sunt adeptul de a face un SF sau un DALI, fără să găsesc întâi sursa de finanțare pentru implementarea acelui proiect. Fiindcă altfel ajungem în situația de a da niște bani pe niște hârtii cu care nu avem ce face. Și așa, vă dați seama, inclusiv la SF-ul pentru gaz, s-au plătit niște bani în anul 2019, acum trebuie actualizat alți bani, să zic, și altă distracție, și am și propus parlamentarilor, cel puțin pe programele naționale, să nu ne mai oblige să facem acele SF-uri sau acele DALI-uri înainte de a obține finanțarea. Fiindcă se pierd foarte mulți bani pe maculatură. Dacă un proiect nu se implementează într-un an de zile, practic numai ce face că să plătești o actualizare. Dacă mai stai 3-4 ani și plătești în fiecare an o actualizare, deja te apuci să faci lucrarea pe banii tăi până la urmă. Să nu mai dai banii pe acele hârtii. Inclusiv ghidurile de finanțare europene sunt destul de greoaie. Adică noi prin toate mijloacele căutăm să digitalizăm, să reducem birocrația, acel dosar cu șine, cum se spune. În ritmul ăsta nu o să reușim. Tot pe PNRR, de exemplu, am finalizat implementarea proiectului de montare a 23 de camere, pe lângă cele 24 pe care le-am montat în anul 2017, pentru a putea gestiona mult mai bine problemele de pe drumurile publice, fiindcă au fost foarte multe accidente, ne-am confruntat și cu furturi, am reușit să prindem o parte din infractori cu ajutorul acelor camere
și suntem în procedură de licitație cu GIS-ul și digitalizarea primăriei. Sperăm ca anul 2025 să ne prindă cu toate aceste lucrări începute și care sunt bugetate și vor începe într-un viitor foarte apropiat, să ne prindă cu ele finalizate. Este una din dorințele mele. Dacă dumneavoastră aveți întrebări? Da, aș avea una. Cu salubrizarea, cum vă descurcați? Unde duceți gunoiul? Cu salubrizarea avem un contract. Aceeași întrebare și pentru domnul. Avem un contract cu Urbanul. Este o mare problemă la nivel de județ. Acel SMIT, din punctul meu de vedere, nu cred că va începe anul acesta. Nu cred că va începe. Noi am făcut un contract și vom scoate acum la licitație. Am făcut o cumpărare directă ca să putem să ne mișcăm puțin până organizăm procedura de licitație, fiindcă în luna martie vom demara procedura de licitație, nu stăm după SMIT, că dacă vom sta după SMIT ne vom trezi, să zicem, prin mai-iunie, când se vor termina banii pe care noi am alocat pentru acea cumpărare directă, conform legii 270.000 de lei fără TVA, este plafonul, ne vom trezi că vom rămâne cu gunoaiele. Fiindcă BCA-ul, care nu mai avea licență de operare, licența de funcționare, ne-a notificat, ne-a ținut puțin încurcați, fiindcă am cerut o ofertă să putem să modificăm acel contract pe care l-aveam cu dumnealor. Eu pornit cu stângul în județul Vâlcea, vă spun eu. O lună de zile am pierdut-o degeaba și a trebuit să facem acea cumpărare cu Urbanul. Din păcate, problema gunoiului este o mare problemă. A ajuns gunoiul să fie un lux. Și vă spun că până în vară, deci, practic, noi am rezolvat acea problemă. Am instituit și taxa specială de salubrizare, care este una dintre cele mai mici din județul Vâlcea. Noi și Păușești o are mai mică chiar decât Frânceștiul cu un leu. Taxa de salubrizare este de 7 lei de persoană. Și până în vară ce faceți? Cum vă descurcați? Cu unde duceți gunoiul în momentul ăsta? Gunoiul în momentul ăsta este operatorul care îl colectează de 2 ori pe lună. Pe lună, da, din 2 în 2 săptămâni. Vin și colectează gunoiul. Și noi plătim la tonă, încasăm de la populație acea taxă de 7 lei de persoană. Am făcut o cumpărare directă, v-am zis, de 270.000 de lei fără TVA, conform pragului stabilit de legea 98, legea achizițiilor publice. Până dăm drumul la licitație. În martie, clar, vom da drumul la licitație. Adică nu putem în momentul când se vor termina cei 270.000 de lei, nu se mai poate face nimic. Și atunci noi trebuie să rezolvăm acea licitație până vom termina cei 270.000 de lei. Da, gunoiul e o mare problemă în tot județul, să știți. Fiindcă legiuitorul obligă UAT-urile să facă contract cu o groapă de gunoi. UAT-ul, contract, pe atunci pentru ce mai plătim operatorul? Doar să-l ia și să-l ducă? Aia putem să facem și noi până la urmă. Dacă ar fi, să zic așa, o chestie normală, dar nu e normal. Doar s-au făcut poze. Fiindcă nici o groapă de gunoi, eu personal, vă spun sincer, am discutat cu cei de la Polaris, de la Târgu Jiu, pentru a duce acel gunoi, fiindcă BCA-ul ne-a făcut acea notificare să încheiem conform legii contract cu o groapă de gunoi și ne-au vrut să audă, să primească gunoi din alt județ. Mai sunt nemulțumiri legate de fabrica de PNC-uri? PNC-ul este la Băveni. Da, la Bicardin. Exact, dar și la Băveni, dar și la dumneavoastră, oamenii au avut niște nemulțumiri pe care le-au transmis și prefecturii legate de miros. Chestia cu mirosul era odată. Da, acum nu mai sunt atâtea probleme. Și mai este un lucru. Avicarvilul cumpără proprietăți într-o veselie, vor să demoleze tot ce înseamnă clădire de acolo, de la intrare, unde au ei ferma, să rămână doar zonă industrială. Au cumpărat proprietăți și terenuri, au cumpărat cam tot. Mai sunt, să zic așa, cam 35-40%
din terenurile și proprietățile neachiziționate de cei de la Vicarville, până unde începe ferma, că mai încoace nu interesează. Păi interesează între fermă și crescătoria de porci. Și tot cumpără. Și datorită faptului că au avut nevoie să cumpere acele proprietăți, vă spun că prețurile au explodat. Deci sunt niște prețuri și nu numai că au explodat prețurile în zona respectivă. Acum fiecare vrea să obțină pe teren o sumă cât mai mare de bani în varianta în care cineva îi face o ofertă să-l cumpere, să zic așa, indiferent de poziția din localitate. Este un lucru bun până la urmă că... Aveți idee până la cât a ajuns metru pătrat în zona? Acolo, în zona? A existat o negociere individuală cu fiecare proprietar. Pot să vă spun că, de exemplu, o casă care în mod normal nu ar fi valorat mai mult de 25-30 de mii, dar s-a vândut cu 175 de mii. Când va fi funcțional abatorul? Ultima discuție purtată cu cei de la Vicarville, fiindcă am discutat cu dumnealor să le acordăm niște facilități la plata impozitului pe teren și pe clădire, în ceea ce privește abatorul, să dăm practic o scutire pentru un an de zile. Ei spun că de Paști vor da drumul la abator, vor face inaugurarea. Deci cu acest parc industrial care s-a populat, vezi că am devenit independent economic, cam în cât timp? Eu zic că începând cu 2025 vom deveni independenți financiar. Oricum să știți, printr-o mai bună gestionare a banului public și noi am reușit să asfaltăm acele drumuri de care v-am adus aminte, cele 36 de drumuri din bugetul local. Efortul a fost unul uriaș, credeți-mă. Efortul a fost unul uriaș ca să pot să asfaltez și n-am asfaltat haotic. Adică am plecat dintr-un capăt al localității, am ajuns în capătul celălalt, am început tura a doua, deja acum finalizăm tura a treia de asfaltare și vom începe tot așa. Sperăm ca până în anul 2025, 2026 să zic cel târziu, să nu mai existe niciun drum neasfaltat în localitatea Frâncești. Deja în 3 sate s-au finalizat lucrările de asfaltare. În Biișoara, Frâncești și Coșani. Nu mai există niciun drum neasfaltat în aceste zone. De asta m-am spus că efortul financiar a fost unul mare. Și automat a trebuit să gestionăm foarte bine banul public. Am redus cheltuielile. La capitolul iluminat public, de exemplu, noi avem lămpi LED în toată localitatea, inclusiv în zonele unde nu există rețea electrică. Deci am tras cabluri subterane și am pus lampadare, să nu mai existe nicio palmă de drum neiluminat. Ținem lumina aprinsă toată noaptea, n-am făcut rabat la așa ceva, adică să mă apuc să sting becurile la 1 noaptea, să zic, să aprind iară la 5 dimineața, nu, fiindcă hoțul, dacă e să vină, vine noaptea, nu vine ziua. Și până la urmă, de-aia și pui acele lumina public, să ai lumină noaptea, să circuli în condiții normale, fără teamă, fără absolut nimic. Alte întrebări, dacă mai aveți noastră. Vă mulțumesc frumos. Și noi vă mulțumim, domnule primar. După cum vedeți, la Frâncești, administrația liberală are realizări deosebite, proiecte deosebite și sunt convins că această localitate va recupera, să zicem așa, ceea ce a pierdut față de celelalte localități din județ înainte de a ajunge domnul primar în această funcție. Așa cum v-am spus, o să abordez și eu câteva subiecte. Mai întâi subiecte politice. Partidul Național Liberal Filiala Vâlcea se pregătește pentru alegeri în luna iunie. E vorba despre alegerile europarlamentare și alegerile locale. Așa cum știți, noi propunem ca alegerile anul acesta să se țină comasate, și anume alegerile europarlamentare cu alegerile locale în luna iunie, iar în toamnă alegerile parlamentare și turul al doilea al alegerilor prezidențiale să se aibă loc în aceeași zi. Turul al doilea al alegerilor prezidențiale să aibă loc în aceeași zi. Am convingerea că partenerii noștri de guvernare vor înțelege până la urmă aceste lucruri.
nu o facem din frică că vom obține scoruri mici la următoarele alegeri. Noi facem sondaje de opinie în fiecare săptămână și electoratul ne spune că ne apreciază activitatea administrativă și politică. Facem această propunere de comasare a alegerilor pentru mai multe motive. 1. Vrem să economisim bani de la un buget care și așa are mari probleme. Există anul acesta un deficit uriaș și știți că Uniunea Europeană ne-a pus niște praguri de deficit pe care nu prea suntem capabili să le atingem. 2. Cred că electoratul din România nu este dispus să asculte de 5 ori politicienii în 5 campanii distincte. Cam așa ar trebui să, în opinia unora, să se desfășoare alegerile anul acesta. 3. Cred că dacă vom desfășura în date diferite aceste alegeri, și procesul de învățământ va avea de suferit. După cum știți, majoritatea secțiilor de votare se organizează în școli și organizarea aceasta ar duce într-un fel la perturbarea actului educațional. Sunt multe motive pentru care noi propunem și sunt convins că forțele politice responsabile din această țară vor accepta ca, de exemplu, în iunie să aibă loc alegerile europarlamentare cu cele locale în același timp. De aceea spuneam, noi ne pregătim, facem sondaje de opinie în fiecare săptămână, vă vom prezenta pe măsură ce le vom obține public aceste sondaje de opinie. Astăzi vă prezentăm sondajul de opinie din orașul Băbeni, unde am testat 2 candidați, colegi de-ai noștri, domnul Ștefan Buzâc și Daniel Munteanu. Oricare dintre ei ar fi desemnat candidatul nostru pentru funcția de primar la Băbeni, ar fi câștigător. Aveți pe grup acest sondaj de opinie. Eu cred că Partidul Național Liberal demonstrează că are candidați apreciați în comunitățile lor, care prezintă proiecte viabile pentru localități și, mai mult decât atât, a demonstrat prin reprezentanții săi în localitățile în care a obținut funcția de primar și majoritate în Consiliul Local, că este un partid dedicat cetățenilor și problemelor acestora. Am arătat, și aveți aici de față 2 exemple concludente, că acolo unde preluăm administrația publică, facem lucruri importante pentru cetățeni. Dumneavoastră cum stați în sondaje? Eu nu mă sondez pentru că nu vreau să candidez. Acea decizie a PPN-ului? Imediat o să vă prezint ceea ce. Până la sfârșitul lunii vom finaliza desemnarea candidaților pentru funcția de primar în toate localitățile. Obiectivele noastre nu s-au schimbat. Vrem să câștigăm primării, cel puțin 48 de primării cât avem acum. Primăria municipiului Râmnicu Vâlcea, primăria orașului Băbeni, primăria municipiului Drăgășani și, evident, Consiliul Județean, în colaborare cu orice forță politică care dorește să elimine gașca pesedistă din județul Vâlcea. Gașcă pesedistă care, după cum vedeți, creează foarte multe probleme administrației publice locale. Salubritatea și canalizarea în județul Vâlcea sunt puse în pericol, 2 proiecte importante sunt puse în pericol de incompetența administrației pesediste, la care acum ați văzut s-a aliat și gașca gutăistă din municipiul Râmnicu Vâlcea. Mafia s-a reunificat. Îi rog pe cetățenii din județul Vâlcea să facă un efort
să eliminăm mafia din județul Vâlcea, să intrăm și noi în rândul județelor civilizate. Ne-am săturat să fim în coada clasamentelor din România. Vâlcea este pe ultimele locuri în ceea ce privește nivelul de trai, nivelul de salarizare, pe primele locuri în ceea ce privește gradul de, să spunem, subdezvoltare la toți indicatorii. Urmăream pe domnul Prădulescu, șeful mafiei vâlcene, că este preocupat de sănătatea cetățenilor. Păi dacă vă uitați pe toate analizele, veți vedea că în județul Vâlcea se moare cel mai mult din România la spitalul județean sau la celelalte spitale din subordinea Consiliului Județean. Eu cred că licitațiile de aparatură medicală, licitațiile de reabilitare ale unor clădiri din domeniul sănătății sunt importante pentru mafia prăduleștiană din județul Vâlcea. Probabil că aduc venituri importante, însă rezultatul trebuie să fie în altă parte, nu în buzunarul celor care conduc sau sunt la masă cu domnul Rădulescu și Gutău, ci pentru cetățeni. Deci cetățenii nu simt că s-a schimbat ceva în sănătatea din județul Vâlcea. Vreau să vă spun că noi, liberalii, nu mințim. Am promis în campania electorală din anul 2020 că vom face un program de introducere a gazelor naturale în România. Evident că beneficiar este și județul Vâlcea. Pot să spun astăzi cetățenilor din județul Vâlcea că ce am realizat în acest mandat nu a realizat niciun guvern al României în toate timpurile. Eu nu vorbesc de guverne post-decembriste, ci vorbesc de guverne din toate timpurile. Astăzi, numai în localități conduse de liberali au fost aprobate 26 de finanțări pentru introducerea sau extinderea rețelelor de gaze naturale. Și voi enumera localitățile care au primit fonduri prin programul Angel Salini pentru introducerea de rețele noi sau dezvoltarea rețelelor existente în județul Vâlcea, localități conduse doar de edili liberali. Vreau să subliniez că de acest program au beneficiat toate localitățile, nu numai cele conduse de liberali, sunt multe și localități conduse de edili PSD care au primit finanțări. Eu le enumerez doar pe cele conduse de liberali: Călimănești, Dăiești, Păușești, Măglași, Bălcești, Bujoreni, Brezoi, Budești, Fârtățești, Frâncești, Lungești, Măciuca, Măldărești, Pietrari, Sutești, Tomșani, Voicești, Berbești, Sinești, Grădiștea, Nicolae Bălcescu, Milcoiu, Dănicei, Stoienești, Șușani, Lăpușata și Roșiile. Sunt 26 de localități care au deja asigurată finanțarea prin programul Angel Salini pentru introducerea de gaze naturale. Ăsta este un lucru extraordinar pentru județul nostru, este un pas important pentru intrarea localităților respective în Europa. Nu poți să spui că ai o infrastructură completă fără să ai apă, canal, străzi și gaze. Nu se mai pune problema acum de energie electrică. Cred că este un pas istoric făcut de Partidul Național Liberal pentru introducerea localităților, mai ales din zona rurală, în Europa. Vreau să reiau ce au spus colegii noștri aici. Salubrizarea
gunoiul din județul Vâlcea este o problemă creată de mafia Prădulescu. S-au lăudat acum câteva săptămâni că au finalizat groapa de gunoi de la Roiești. Și? Ce? S-a mai luat o șpagă? Sau ce? Care e realizarea? Care e realizarea? Care este beneficiul cetățeanului din județul Vâlcea că s-a finalizat groapa? Niciunul. În continuare, cetățenii plătesc pe kilogramul de gunoi mai mult decât pe litru de lapte. Păi băi, oameni buni, asta este administrație? Asta este administrație făcută de o gașcă care dă de mâncare numai celor care stau cu ei la masă? Asta dorește cetățeanul din județul Vâlcea? Sau dorește o administrație exemplară, așa cum fac liberalii, iată, la Bujoreni și la Frâncești, o administrație în slujba cetățeanului? Dacă n-ar fi existat această gașcă la Consiliul Județean, probabil că primarii noștri ar fi făcut multe proiecte dacă nu erau împiedicați de această mafie care lucrează doar în interes propriu și de grup. O altă problemă, POIM-ul. Păi, oameni buni, nu mai aruncați vina pe Adi, APA, nu mai știu, POIM-ul, adică un proiect care inițial era de 240 de milioane de euro pentru finalizarea rețelelor de apă și canal din județul Vâlcea, a fost pierdut din incompetența celor care gestionează politic, pentru că toate numirile sunt politice acolo, Apavilul. Să reamintim cetățenilor cine controlează, de fapt, Apavilul. Îl controlează domnul Gutău și domnul Prădulescu, prin reprezentanții lor, da, în AGA și Consiliul de Administrație. Ei sunt cei care dețin împreună majoritatea acțiunilor la această societate, la acest operator care avea obligația să ducă la îndeplinire acest proiect de care trebuia să beneficieze peste 30 de localități din județul Vâlcea. Cred că 36 de localități din județul Vâlcea nu vor avea apă și canal din incompetența acestei mafii, care acum se numește doar PSD, dar înainte s-a numit PSD plus PER. Să știe cetățenii ce și pe cine vor vota la alegerile din acest an. În legătură cu candidaturile la Consiliul Județean, vreau să vă spun că noi ne ținem de cuvânt. Noi nu spunem azi un lucru și mâine altceva. Interpretați dumneavoastră sau altcineva deciziile conducerii naționale cum doriți. Noi la Vâlcea avem niște reguli clare de desemnare a candidaților. Avem o competiție pentru candidatura la președinția Consiliului Județean în care sunt înscriși 3 colegi. Îi cunoașteți, i-am prezentat în conferință de presă. La sfârșitul acestei luni, după ce vom finaliza și sondajele de opinie, că sondajele de opinie sunt esențiale dincolo de activitatea colegilor noștri, vom desemna dintre cei 3 un candidat. Sunt convins că ni se vor alătura după desemnarea candidatului și alte forțe politice de pe eșichierul politic vâlcean pentru a susține acest candidat al nostru și a elimina odată pentru totdeauna mafia pesedistă din acest județ. Aștept întrebările dumneavoastră. În BPN nu s-a discutat despre faptul că președinții organizațiilor județene trebuie să fie candidați la primărie sau Consiliul Județean? În BPN se discută foarte multe lucruri, să știți. Inclusiv acest lucru s-a discutat. Domnule Buican, mă interesează precis cum interpretați dumneavoastră decizia BPN-ului. Acolo scrie negru pe alb, poate sigur sunt nuanțe care nouă ne scapă. Eu am înțeles că președintele organizației județene ar trebui să-și asume una dintre candidaturi. Ori cea la Consiliul Județean, ori cea la primăria municipiului reședință de județ. Da. Vă asumați una dintre aceste candidaturi? Nu pot, pentru că nu sunt în competiție. Noi respectăm regulile pe care le stabilim noi. Adică dumneavoastră aveți iată reguli față de...
Noi nu putem să... Noi suntem o organizație model. Ascultați-mă. Organizația PNL Vâlcea este un model pentru organizațiile liberale din țară. Okay. Poate dumneavoastră nu cunoașteți acest lucru. Sunt foarte mulți colegi de-ai noștri care învață de la noi. Noi avem, deși suntem într-o zonă considerată PSD-istă, după cum bine știți, avem un număr mult mai mare de primari decât are PSD-ul. Deși la nivel național, Partidul Național Liberal este creditat, să zicem, cu un scor de aproximativ 20%, în județul Vâlcea, după cum sesizați din sondajele de opinie pe care le punem la dispoziție, noi ne batem la locul 1. Noi nu ne batem la locul 2, 3, 4. Noi ne batem pentru locul 1. Uitați-vă toate sondajele de opinie și veți vedea. Suntem un model și atunci nimeni nu poate să ne impună nimic. Dumneavoastră aveți un număr mai mare de primari, însă tot timpul pierdeți președinția Consiliului Județean, majoritatea Consiliului Județean, primăria municipiului capitală de județ, majoritatea în primăria municipiului, la Consiliul Local. Drept pentru care nu credeți că e cazul... Nu cred că pierdem. Păi de ce? De ce? Păi în 2020, de exemplu, la municipiu am făcut majoritate. Am pus 2 viceprimari. Nu, poate ați uitat, vă reamintesc eu. Avem 9 consilieri municipali în Râmnicu Vâlcea și împreună cu cei de la USR am făcut majoritate, cu ajutorul căreia am desemnat viceprimar pe domnul Virgil Pârvulescu, candidatul nostru, și pe președintele USR, domnul Gheorghiu. Dacă ați uitat, vă reamintesc eu. Domnul președinte, eu vreau să înțeleg care este poziția noastră în calitate de președinte al organizației județene. Veți respecta sau nu decizia BPN-ului? BPN-ul știe că dumneavoastră aveți o competiție internă, i-ați informat. Și ce au spus? Au spus, domnul Ivan, dați la Vâlcea, faceți ce vreți sau ce v-a spus? Ca să înțelegem și noi. Haideți să vă spun ceva. Da. Dumneavoastră interpretați ad literam ce scrie acolo. Noi am discutat în Biroul Politic Național. A spus care și decizia este în sensul următor. Acolo unde nu există candidat viabil, cu șanse de a câștiga, atunci președintele filialei trebuie să-și asume responsabilitatea. Noi avem candidați care au prima șansă de a câștiga și primăria municipiului Râmnicu Vâlcea și Consiliul Județean. Și eu vă văd așa că nu prea aveți încredere, dar după alegeri o să vă convingeți. Dar spuneți care e candidatul viabil de la Nu contează ce cred eu, ce crede electoratul. Nu vă substituiți, nici dumneavoastră, cum nici eu. Nu mă substituie electoratul. Eu sunt foarte atent la ce cred cetățenii despre noi și vă spun că cetățenii din județul Vâlcea au încredere în liberali. De ce? Liberalii au demonstrat că se țin de cuvânt, nu sunt mincinoși, nu sunt hoți și își duc la îndeplinire programele și proiectele. Fără îndoială că așa e, cum spuneți dumneavoastră, pentru județul Vâlcea are încredere în Partidul Național Liberal și pe o bună dreptate. Așadar, de ce nu câștigă Partidul Național Liberal niciodată președinția? O să câștige de data aceasta. Nu știu dacă... Data trecută, știți bine că am pierdut, doar pentru că nu am putut să particip în campania electorală, fiind bolnav. Altfel, domnul Prădulescu și mafia PSD-istă din județul Vâlcea era acum doar o amintire. Dar care dintre cei trei vă luați revanșa? Dintre cei trei candidați. Având în vedere că acum sunteți sănătos, de ce nu vreți să vă luați revanșa? Avem colegi mai buni decât mine. Am înțeles. Care dintre cei trei pleacă cu prima șansă? Păi eu cred că fiecare dintre cei trei colegi ai mei au calități care îi pune în prim plan. Fiecare dintre ei. Și dacă vreți, îi analizăm. Eu mai am o curiozitate și promit că renunț pe subiect. Este și curiozitatea cititorilor, ascultătorilor. Ideea este următoarea. La ședința BPN-ului, acolo unde s-au luat decizii foarte importante, dumneavoastră ați avut un punct de... Nu ați participat? Nu, am fost bolnav. Ați fost bolnav? Da. Vă îmbolnăviți? N-am putut să particip, că am fost gripat.
Bun, domnule președinte, este posibilă pentru Victoria, mă rog, a dumneavoastră și nu numai o coalizare a forțelor de dreapta, de exemplu, pentru Consiliul Județean? Și de stânga și de dreapta, toți împotriva PSD-ului. Nu, dar eu vă întreb, Da, este la posibil. nivel teoretic, Adică la și cu nivel AUR? Și cu AUR, da. Am mai declarat-o. Și o declar iar. Dacă nu ați înțeles nimic, vă explic din nou. Fac coaliție cu oricine dorește să eliminăm această mafie care a subjugat județul Vâlcea. Nu înțelegeți că noi suntem ultimul județ, pentru că, așa cum spune domnul Popescu, a câștigat aceeași mafie politico-economică din 1990 până acum. Ceva. Vă întreb dacă este posibilă o coaliție, sau mai bine zis o alianță, nu după alegeri, ci înainte de alegeri. Înainte, da, înainte. Eu înțeleg întrebarea. Sunteți gata să Înțeleg foarte bine. Sunteți gata să cedați vreo candidatură în virtutea acestei alianțe? Noi susținem întotdeauna pe cei mai buni. Îi convingem și pe colegii noștri să-i susțină pe cei mai buni. Dacă au candidați mai buni decât ai noștri, nu e nicio problemă. Ne aliem ca să eliminăm mafia PSD-istă din județul Vâlcea. Atunci veți iniția dumneavoastră personal o masă rotundă adunând toate partidele. Veți face această... Dreptunghiulară, pătrată, nu contează cum este masa. Eu o să invit pe toți liderii politici care doresc binele județului Vâlcea, să văd eu pe ăla care declară că nu vrea, da? Să vină la discuții cu mine, cu colegii mei din conducerea Partidului Național Liberal, pentru a pune la punct o coaliție care să elimine această mafie. După cum bine știți, și în anul 2020 am inițiat discuții cu colegii noștri de la USR pentru a elimina mafia PSD-istă. S-a dovedit că domnul Gheorghiu și colegii dumnealui nu au dorit să elimine PSD-ul din județul Vâlcea și au ajuns acum la niște scoruri foarte mici. Electoratul i-a taxat. Eu cred că și useriștilor din Vâlcea le-a venit mintea la cap. Coaliție despre care vorbiți dumneavoastră poate să funcționeze și la nivel de Consiliul Județean și la nivel de primărie sau cum? Poate să funcționeze oriunde, dacă ne înțelegem. Bun, în cazul acesta să înțeleg eu că ați putea aduce și AUR la masa negocierilor pentru această coaliție, repet, preelectorală și pentru alegeri, nu poți. N-ați fost atentat? Vreți să aduce și AUR, da? N-ați fost atentat? Nu mai spuneți odată ca să... Mai ziceți odată. Da, doamnă, da. Cu oricine. Pentru a elimina mafia din județul Vâlcea facem alianță cu oricine. Cine aduce? Haideți să enumerăm partidele pe care le veți invita. Forța Dreptei. Pe toți. Forța Dreptei. Îi invit public pe toți. Bine. Astăzi mă întâlnesc cu o parte dintre ei. Cu cine? Cu cine? Cu cine? O parte dintre ei. O să vă comunic după ce discut. Domnule Buican, Am înțeles că apropo de AUR, susțineți comasarea alegerilor europarlamentare. Am propus-o. Eu i-am propus domnului Ciucă vineri seara la întâlnirea pe care am avut-o la Corabia, la Caracal, nu la Corabia, în prezența 700 de liberali, să nu mai facă nicio concesie colegilor noștri de la guvernare PSD-știlor. Să spună clar că noi nu susținem altă variantă decât comasarea alegerilor, pentru că românii nu trebuie să plătească pentru dezmățul electoral al politicienilor din România. Noi trebuie să comasăm aceste alegeri pentru a face economie și pentru a nu perturba viața economică și viața, chiar v-am spus, și procesul de învățământ va fi perturbat dacă chemăm așa de des. Și ce șanse sunt să se întâmple? 99%. Bun. Revenind puțin la coaliția pe care vreți să o faceți, nu cumva atitudinea dumneavoastră prietenoasă față de AUR contravine până la urmă discursului public al Partidului Național Liberal, cum că AUR ar avea interferențe pro-rusești? Adică cum împăcați situația asta? Se împacă de obicei capra cu varza. Știți? Haideți să vă spun ceva. Noi avem interesul cetățeanului, nu al discursului politic sau al imaginii noastre politice. Noi avem interesul cetățeanului. Astăzi, în județul Vâlcea, interesul cetățeanului este ca mafia care conduce județul să plece. Punct. Întrebați pe oricine pe stradă și o să vedeți că suntem subjugați de această mafie. Dar știți că AUR nu susține comasarea alegerilor, nu?
Și vă mai spun un lucru. Care e problema? Omologii ai dumneavoastră din alte județe fac meeting-uri electorale, de exemplu Suceava, fac meeting-uri electorale în mod expres împotriva aurului, considerând această... Nu cred. Vă rog să fiți mai atenți. Să fiți mai atenți la detalii. Domnul Popescu, am văzut meeting-ul de la Suceava. I-am felicitat pe colegii mei liberali din Suceava pentru că se opun extremismului în Europa. Nu au fost acolo date nume de partide. Nu. Au fost date nume de să-mi trimiteți. Auziți că să negocia și cu partidul SOS, SOS România? Dacă dorește să elimine pe Prădulescu de la Consiliul Județean, de ce nu? Adică să știți, dumneavoastră v-ați aliat cu Ion Nicolae, nu vă supărați, adică... Adică realia, vreau să spun, cu Ion Nicolae. Aveți o problemă? Nu. În concluzie, contravine exact pentru că PNL-ul oficial a cerut această comasare, tocmai pentru a stopa fenomenul... Repet, domnul Popescu. Nu pentru a stopa, pentru a face economii la bugetul de stat, pentru a nu perturba viața economică și socială din România cu un an de campanie electorală și alegeri. Dacă mai aveți alte întrebări. Dacă nu vă mulțumesc și vă urez un weekend plăcut. Asemenea. Auziți când, la ce oră aveți astăzi întâlnire și unde?